Spune-le Iță că a fost un prieten deosebit pentru tot județul, un om cu mare caracter. Și-a pus toată Hunedoara în negru, în doliu după el. Și Orăștia, și Aradul, spune-le Iță, și Voiedinu, tot cartierul, pentru că îl știe toată lumea că a fost și este șeful. Să-i fie țărâna ușoară, să-l odinească Dumnezeu. De la Dolarii, Dumnezeu să le ierte pe părul tău, pe Ozurica, pe vara ta, pe Veta, să o odinească Dumnezeu. Și pe unchiul tău, pe Hozu, să-i întărească Dumnezeu inima și să-i dea sănătate să meargă mai departe. Și de la Pitic, de la Voiedin, Pitic, pentru că mătrul Hozu, Dumnezeu să-l ierte, și pe Veta să ierte Dumnezeu, care au fost oameni unicați. Despărțirea asta care se despărțește Hozul de noi. Și pentru despărțirea asta care se desparte Hozul de voi, Dumnezeu să-l ierte. De la Ticu, pentru Hozul și pentru nevasta lui Dumnezeu să ierte. Și la familia lui Dumnezeu să-i ajute și la copiii lui să meargă înainte. De la Muții, pentru orul tău, pentru Hozul să-l ierte Dumnezeu. Și pe Vetuța să-l ierte Dumnezeu. De la Lăzluțo, să-l ierte Dumnezeu pe Hozul, să-l ierte Dumnezeu pe Veta. Și la familia lui să-i ajute Dumnezeu să meargă mai departe. A fost un băiat universal și va rămâne pe veci în sufletele noastre. Și de la Duduța, să ierte Dumnezeu pe vărul tău și pe verișoara ta. Și la socul tău să-i dea Dumnezeu sănătate, să meargă înainte. Și la familia lui la fel. De la Negruș, să ierte Dumnezeu pe Ozulica și pe Moieresa. Și la copiii lui să le dea Dumnezeu sănătate. De la Zoli, să ierte Dumnezeu pe vărul tău și pe Veta, să le fie țărâna ușoară. Să ajute Dumnezeu la familia lui. Mai cânt o strofă după care nu. Și de la Rusu, să ierte Dumnezeu pe vărul tău și pe Veta, să le fie țărâna ușoară. Și la familia lui să ajute Dumnezeu. Gleco cer con buburio del tumara scene tumara famiglia. Că divigat ca îl omaga ca mente observi vinul Gleco. Però ne Gleco plațo mai baro. Train tumara scene. Și spunem acum strofa și cuvintele care le-a spus Lăiță pentru Neagozu. Dumnezeu să-i dea putere și sănătate să meargă înainte. Dar nu m-am gândit niciodată ca să fac Hozul Răluvența, pentru tata ei drag și scump, pentru Hozul și Veta, pentru părinții ei dragi și scumpi. Dumnezeu să-i dea putere să meargă mai departe și să fie bine, să meargă înainte. Și încă 20, tot pentru tăicuțul și pentru mama ei. Îmi vine și mai greu, crede-mă. Și pentru fratele tău, pentru Hozul, să fie din partea lui Bacisiu și din partea la fetița lui, dragă și scumpă. De la Hozul juniorul, pentru tăicuțul lui și pentru mama lui. Dumnezeu să-i ierte, să-i hodinească. Și pentru toată lumea prezentă, de la Hozul juniorul.
Dumnezeu să-i dea putere să meargă mai departe. Și le se spune cuvintele astea care le spune juniorul și fetița lui. Îmi vine și mai greu să cred cuvintele astea, crede-mă. Nu m-am gândit niciodată, credeți-mă, că o să ajungem, ca eu să ajung să cânt la priveghiul lui. Dumnezeu știe mai bine ce face cu noi. Da faceți-l să revedă vai că să-l scot atât din gropă. De la Marius de la Huedin, pentru Hozu să-l ierte Dumnezeu și pe nevastă sa să-i odinească Dumnezeu și la copiilor să le dea Dumnezeu sănătate și să meargă mai departe. Că nu Leuștean, Leuștean care știe durerea lui Hozu și dă pentru ei, pentru Veta și pentru Hozu și pentru băiatul care l-a pierdut și el, Dumnezeu să-l odinească. De la Becu se ierte Dumnezeu pe Hozulica și pe muierea lui 2 milioane. Se ierte Dumnezeu să le fie țărâna ușoară pentru el și pentru muierea lui, se ierte Dumnezeu. Și de la Cioca Dumnezeu să ierte pe Hozulica și nevasta lui și la familia lui să-i ajute Dumnezeu să meargă înainte, să fie sănătoși. Din partea lui Jujurel, pentru vărul lui, pentru Hozu, care era un văr bun și un om adevărat și care nu o să-l uite niciodată, o să-l poarte în suflet și în inima lui. Din partea lui Ionel, Dumnezeu să-i ajute la Hozu și la Veta acolo unde sunt. Și la taică-s și la măicuța lui să meargă înainte, să le dea Dumnezeu sănătate. Dumnezeu să ierte pe Hozu și pe Veta, să le fie țărâna ușoară. Din partea lui Sunacai, să ierte Dumnezeu pe Hozu și pe Veta. Și la copiii lui să ajute Dumnezeu să le dea sănătate. Și la părinților să le dea Dumnezeu sănătate. Să poate să treacă peste necazul ăsta, să le ajute Dumnezeu. O strofă fără întrerupere. Da poză-i faci și pălate, moartea ți le ia pe că muncești și strângi la bani, că muncești și strângi la bani, nu te gândești la tăia. Și atunci când moartea vine, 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 ai vrea ca să-i dai toți banii, ai vrea ca să-i dai toți banii, doar și să rămâi sănătos. Ai vrea ca să-i dai toți banii,
Ai vrea ca să-i dai toți banii, doar ca să rămâi cu ani, să nu vină moartea grea ca sărăcia. Din partea lui Baciță, care nu s-a gândit niciodată că o să facă el Paștele la el la groafă. Și vine greu să spună cuvântul ăsta și nu-i vine să creadă că toate lucrurile astea s-au întâmplat. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu merge înainte și la frățiorul lui de la Vișan, pentru fratele lui și pentru cunata lui, Dumnezeu să-i odihnească și vouă să vă dea Dumnezeu putere și la tăicuțul tău, la măicuța ta, la copiii lui. Să ajute Dumnezeu să meargă înainte, să mergeți înainte. Și spune că niciodată pentru el nu o să moară și n-a murit fratele lui. Pentru el există și va rămâne în sufletul și inima lui pe veci, pentru că este frățiorul lui și nu o să-l uite niciodată. Și cred că mulți dintre dumneavoastră de aici nu o să-l uitați, pentru că a fost un om cu mare caracter. Pentru Hozălică Dumnezeu să-l ierte și pe Veta, pe soția lui, și la băiatul lui, și la fata lui, la toată familia lui. Să le ajute Dumnezeu din cer. La unchiul Hozu Dumnezeu să-i dea sănătate, să treacă peste tot. Să treacă peste durerea asta, pentru că are o durere foarte mare. Și să ierte Dumnezeu și pe băiatul lui Leuștean, pe Bobby, să-i fie țărâna ușoară. Să le ierte Dumnezeu și pe Hozu. Din partea lui Ionel, să ierte Dumnezeu pe părul tău și pe Veta, să le fie țărâna ușoară. Și acum, formele care le spune Baciță. Dar nu m-am gândit niciodată să fac Paștele la el la gropă, vai. N-am gândit că o să moare, era ca fratele meu și o să fie tare. Vai, da, lume, vai.